Salutare lume! După cum vedeți, sunt trimise de BioSimTerra. Niște semințe pentru germinat ridic, semințe pentru germinat broccoli și semințe de floarea soarelui. Ați putea spune că eu cheltuiesc banii aiurea, adică mă bag în costuri foarte mari pentru o cantitate foarte mică de semințe și că semințele ieftine de la piață trebuie să fie ok. Din păcate nu este cazul. Din ce m-am documentat, există riscul ca semințele acelea ieftine care sunt în comerț și sunt destinate producției agricole pot fi infectate cu microbi, printre care cele mai cunoscute fiind E. coli și Salmonella. Motiv pentru care există semințe dedicate germinării și microplantelor. Bine, ai putea să spui și că solul de afară este cam același ca cel de dinăuntru, adică cel pe care îl folosim, îl cumpărăm de la magazin. Și aici există niște diferențe, pentru că cel cumpărat din magazin este mai bine controlat, pe când cel de pe câmp este așa cum este și nu prea se fac verificări. Se pot face verificări, dar nu prea se fac verificări. Iar motivul poate fi că sistemele de afară, din natură, chiar dacă se folosesc pesticide și alte substanțe din astea nasoale, totuși sunt mult mai complexe și există un risc de infectare mult mai mic. Pe de altă parte, o să urmeze niște experimente în care vreau să ajung la o soluție la această problemă, adică și cele care vin din magazin prezintă riscul de a fi infectate cu listeria, de exemplu. Fac niște experimente și încerc la un moment dat să exclud utilizarea pământului și să folosesc un substrat care este și ecologic și sustenabil și ieftin și eventual chiar reutilizabil. Din ce m-am documentat până acum, se pare că este posibil, dar vreau să văd eu rezultatele practice. Asta ar fi pentru astăzi, mulțumesc pentru atenție și ne vedem în episodul următor.